Ce? Ce tati? Hai să arăt la taică. Tati, uite ce mașină mi-am cumpărat. E mașina mea asta. Stai. Mașina mea asta. Am mulți bani pe el. Din cauza că îmi dă cash. Și ce e cash? Bani. Da, bani. Uite, aici e cash. Aici e cash. Aici e 5, aici e 1000. Aici e pentru 5 minute, 10 minute, 15 minute, 20 de minute, 25 de minute și 30 de minute. Mai merge gura aia. Da. Mama, te bucur că am luat mașina asta. Uite, mașina asta. Uite, e mașina mea. Am colorat în indigo. Adică albastru închis. Mașina asta o vând? Hai că o vând. $312.000. Hai să vedem. 312 cu 300. Întrebă. 312. Wow. Wow. Nu. Nu te place pe asta. Wow. O cumpăr. $62.000. De în 2027? Bă. Nu cumpăr. Mașina ta nu o cumpăr. Porsche Vehicles. Mamă, asta costă 1.000.000. Deci se aude un avion. Zici că se aude avion. Asta. Am cumpărat deja. Asta deja am cumpărat-o. În negru. În vișiniu. În negru. În negru sau în albastru închis. Scrieți în comentarii ce culoare. Scrieți în comentarii ce culoare să pun la mașina mea de supercar meu. Ce cu mașinile alea voastre? Uitați ce mașină am eu. Pepsi. Cine n-a dat voie? Ce cu mașinile alea voastre? Ce cu mașinile alea voastre? Uitați ce mașină am eu. Hai să mergem la tuning cu el.
cu el. La tuning. La tuning, da, la tuning. Bun. Ne aflăm aici. Așa. În ăsta. Mamă, cum arată. Mamă, în galben arată și mai faine. Îl comparăm. You're too slow for this, you're not with me now. You're too slow for this, you're not with me now. Keep up, keep up, keep up, keep up, keep up. Bă, dacă cumpărăm Galaxy, wow, uite. Mamă, cum arată în Galaxy. Și mai fain arată. O cumpăr. Nu cred. Nu, în Galaxy. O facem. Gata. Am terminat la tuning. Am terminat. Nu cheltuiesc. Eu nu vreau să te cheltuiesc toți banii. Nu vreau să cheltuiesc bani. Bun. Am terminat de la terminat. Mamă! Ce-s cu mașinile alea voastre, mă? Uitați-vă ce mașină. Am vopsit, am pus în Galaxy. Am pus-o în Galaxy. Îți place mașina asta? Da. Am pus pe la favorit. Asta e mașina asta. E mașina mea favorită. Ce vrei cu dulapul? Du-te de aici. Du-te de aici. Alex, du-te de aici, ce nu înțelegi? Nu. Ce ai? De ce aici? What the fuck? Un crocodil foarte imens. Prieteni, acum. What the fuck? Prieteni, acum să la... Bă, dă și mie! Tati, azi nu-mi dă și mie! Tu ai telefon. Și tu ai telefon. Și tu ai. Mașina pe care am cumpărat eu o costat 20 euro. Atât. E beghe. Mașina asta costă 3 milioane. Zece minute am filmat.
Acum arată prin interior. Pe interior. Aha, four. Aha, four. Aha, pe acolo. Oh! Asta este kilometri la oră. Demencit, Alex. Ma. Hai că dau la maxim. Dau viteza. Gata. Ce nu vreau să-l cumpăr? Ce salam vrei să cumpăr? Pe care salam? Ai, cum te cheamă pe YouTube? Pe mine? Da, pe YouTube. Alex Bossul. Asta cum te cheamă? Bossul Roblox. De ce mă imiți? Tu m-ai imitat. Deci tu ai scris! Tu! Tu ai scris! eu. Ba da! Tu ai scris! Uite! Uite aici! Uite aici! Tu ai scris! Tu ai scris Bossul Roblox și eu, tu ai scris Bossul Roblox. Da, bă, că tu ai scris. Da, că tu ai scris, că tu minți. Taci. Tu să taci. Taci. Ăsta să văși tu. Și doar tu. Cine zice ala e, tu ai zis și tu rămâi. Uite, dar mărghinia asta, asta e a mea. Nu interesează. Bossul Roblox. Bossul Roblox. Salam, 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 salam. Du-te! Hei!
De care salam vrei să-ți cumpăr? De care salam vrei să-ți cumpăr? De care salam vrei să-ți cumpăr? Scuze, ce salam? Ce salam? Hi guys. Well, you know what is this? What is the name? So in Arabic, it calls Yusufi. ¿Conocen estas papas en su país? ¿De casualidad las venden? ¿Conocen estas papas en su país? ¿De casualidad las venden? Hi guys. Well, right now I'm in the zoo. So why I'm in the zoo? Hi guys. Hi guys. Well, you know what is this? What is the name? ¿Conocen esas papas en su país? Hi guys. Well, right now I'm in the zoo. So why I'm in the zoo? Hi guys. Well, this week. Hai? Salam, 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 salam. Domnișoară Tatiana, uitați-vă că ne mergeți. Ce cu dumneavoastră? Bine. O, Tatiana. Ok, Tatiana. Ai grijă pe mine, ești frumoasă. Nu spate. Ce se aude? Hai să ne cunoaștem. Cum merge viața bună? Nu ne întâlnim împreună. Te-am cunoscut câteva minute cu urmă, nu mai vreau să te cunosc. Nu vreau, chiar nu vreau. Să stau asta deoparte. Michel, uite aici. Gata. Gata. Deschidem portierele. Ca să vedeți acolo, mea.
Ce ești mașină și-o luat? De ce am vândut? No, uite.
Am de tot.